Bună ziua tuturor! Bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi vom face o citire pentru întreaga săptămână. Mi-am propus să încerc să fac o citire săptămânală pe lângă cele zilnice. Să vedem ce informații putem afla și așa. Voiam să vă mulțumesc din tot sufletul, să știți, pentru că sunteți aici cu mine de fiecare dată. Sau mă rog, atunci când aveți timp sau când vă îndeamnă curiozitatea, sufletul, când aveți timp liber, evident. Apreciez enorm suportul și sprijinul vostru. Voiam să vă mai spun că o fac din suflet, cu tot sufletul. Sunt oameni care mă cunosc și știu că sunt orice mai puțin superficială. Ce fac cu sufletul, fac cinstit și curat, fac cu cele mai bune intenții din lume și sunt aici pentru voi, nu ca să vă citesc în tarot, nu ca să vă hrănesc iluzii și ca să vă ofer speranțe deșarte pentru vizualizări și pentru bani, ci din contră, sunt aici pentru ca voi să vă întoarceți la voi și la sufletul vostru și să vă recăpătați puterea fizică, vitalitatea și puterea de a decide pentru voi înșivă. Doar voi, dragii mei, sunteți direct responsabili și răspunzători pentru toate situațiile și provocările sau lucrurile bune pe care le aveți în viața voastră. Nouă, viața nu ni se întâmplă. Noi ne dăm acordul, fie că înțelegem acest aspect, fie că nu. Trăim vremuri neclare, ca să nu fiu fatalistă, să spun grele. Este important pentru fiecare suflet în acest moment să-și creeze o protecție proprie, să aibă grijă de sine, să se îngrijească de suflet, de minte, de corp, să încerce cumva să înțeleagă că viața asta este o evoluție. Poate nu avem de multe ori loc să ne exercităm alegerile, dar alegerile noastre sunt doar ale noastre. Încercați, vă rog din suflet, să nu vă mai dați puterea. Încercați să depășiți provocările pe care le aveți prin înțelepciune, prin înțelegere, prin evitare de conflicte. Am tras o porție de plâns înainte să filmez. Am citit mesajele voastre ale tuturor. Vin după o săptămână în care efectiv am simțit că mă prăștii, am avut foarte multă treabă, am avut și filmările pentru zodii de făcut. Am simțit așa o încărcătură, aproape în fiecare seară m-am culcat cu durere de cap. Simțeam efectiv cum în fiecare celulă a corpului meu vă am și pe voi și oamenii în general, că nu sunteți singuri, evident, cu care interacționez. Și sfatul meu din inimă, din minte și din tot ce vreți voi este să aveți grijă de voi. Nu vine nimeni să ne salveze, dragilor. Uitați-vă în oglindă. Imaginea aceea din oglindă vă va salva. Voi. Bun. Să trecem la citire. Cu mențiunea că voi face o citire pentru întreaga săptămână. Energia este una colectivă. Noi trăim toți sub aceeași cupolă. Și când spun cupolă, spun cupolă. Exact așa. Trăim toți în același loc, în același glob, în aceeași energie. Doar că suntem pe frecvențe ușor diferite. Însă cei care vor fi atrași să acceseze filmarea și mesajul, cu siguranță au ceva mesaj aici. Nu le luați ad literam, folosiți-vă discernământul și folosiți-vă de mesaj pentru a vă îmbunătăți viața. Vă mulțumesc tare mult și haideți să vedem ce aduce
săptămâna. Pentru voi, dragi suflete. Hai, suflete, că puteți. Împărăteasa. Voi face 3 sfere. Am uitat. 3 categorii. Nu am uitat. Pur și simplu mi-a venit să o întorc. A vrut să se arate împărăteasa aici. Tot pentru relație. Și tot pentru relație. Vom lucra pe cifra 3. Pentru situație financiară, bani, carieră, situație materială, cum o fi să-i spunem. Și pentru sănătate, stare emoțională, stare psihică, stare de bine și așa mai departe. Înainte să o pun pe asta aici, vreau o carte. O să iau o carte de asta colorată. Integritate. Integritatea vorbește despre adevăr, despre un adevăr pe care voi trebuie să-l aflați și voi trebuie să vi-l demonstrați vouă înșivă. Vi-l datorați vouă înșivă, îl datorați sufletului vostru. Pentru că astfel, din adevăr și din claritate, manifestați iubire prin fiecare acțiune pe care o luați. Dacă vouă nu vă este clară rețeta de la mâncare, iese acolo o ciorbă de numai, știți cum se zice, o supă de nimic, de toate și de nimic. Dacă vouă nu vă este clar care sunt regulile de circulație, vă urcați la volan și haos în trafic și așa mai departe, de la cel mai mic nivel până la cel mai înalt nivel, este foarte important să aveți integritate, să vă bazați pe integritate, să căutați integritatea și să știți că integritatea, morala și felul vostru unic de a fi sunt superputerea voastră. La nivel de iubire, avem împărăteasa, pajul de spade și asul de spade. Vă lipsește claritatea mentală, să știți? Vă lipsește adevărul? Sau ați avut parte de niște discuții imature în ultima vreme? Vor veni săptămâna aceasta către voi niște vești care vă vor arăta claritate, ceva ce vă doreați de foarte mult timp să aflați. Avem luna plină aici. Se manifestă un adevăr în viața voastră, profund, clar, mult așteptat, care vă va oferi șansa fie să ajungeți către o împlinire, avem floarea soarelui aici, către stare de abundență emoțională, fie către păpădie, și știm toți ce face păpădia, o suflăm și se duce în vânt. Va fi decizia voastră ce faceți cu informațiile pe care le veți afla. Veți strânge recolta săptămâna aceasta, dragilor. Aceasta este o carte care spune Mercur în Fecioară, pentru că mă uit aici la grâu. Și ce roade culeg eu acum, toamna, care este recolta mea. Recolta voastră, toamna aceasta, da, săptămâna aceasta, este adevărul. Lumină, lumină în minte. Se răspândește ceața și confuzia. Pentru unii dintre voi aflați niște vești de la instituția de învățământ unde se află copilul vostru, unde nu vă este clar dacă ei sunt bine, se simt confortabil sau dacă le este ușor. Este o poziție absolut ingrată aceasta a desprinderii copilului de familie. Unii spun evoluție, eu îi spun poziție ingrată, evident, privim subiectiv. Veți afla, poate veți fi convocați la vreo ședință cu părinții, poate va trebui să
semnați niște acte, poate vi se vor cere niște acte. Unii dintre voi, poate, tot în relație, cu copiii aici, s-ar putea să mergeți la niște analize, iar unii dintre voi în relație s-ar putea să descoperiți că partenerul vostru de viață până acum a fost extrem de imatur și de copilăros și de pueril și a luat lucrurile așa în joacă, însă că în această perioadă sau în ultima vreme, în ultimul timp, a trecut prin niște situații care l-au ajutat să evolueze. Aici personajul are un cuțitaș, iar aici este o spadă mare. Veți culege roadele și veți fi cumva mulțumiți de rezultatul recoltei voastre. Unii dintre voi veți naște, da, o situație nouă, apare o oportunitate nouă, apare o nouă direcție pentru voi care să vă modeleze și să vă ajute să evoluați la nivel intelectual. Unii dintre voi treceți niște examene sau dați niște examene cu posibilitatea de a alege în funcție de starea pe care o veți emite, dacă să fie reușită sau să mai încercați odată. Am auzit Margareta, nu știu ce legătură are, dar unii dintre voi poate vă veți simți ca niște regi, regine sau poate unii dintre voi în sfârșit veți fi tratat corespunzător, da? Cum ar fi acest nobil în relație, cum ar fi acel sentiment de regalitate, cineva să se poarte cu voi și să fiți și voi serviți, să fiți și voi tratați bine. Aici împărăteasa este însărcinată, deci ceva de aici începe pentru voi, clar, lin, cu sinceritate, cu obiectivitate, cu lumină, în adevăr. Sau poate voi sunteți aceștia care în sfârșit știți ce vreți de la relația de iubire. Au căzut astea două. Avem 10 de spade și as de monede. Se închide un ciclu, iată că avem tema spadelor aici, se închide un ciclu al comunicării ușor defectuoase și imature, a discuțiilor așa de dragul discuțiilor, fără sens și fără consens. Și pentru simplu fapt că aveți două energii care deschid oportunități noi în viața voastră, această nouă oportunitate este una de a fi corect și stabil. Mă pot baza pe tine că spui adevărul. Și asta poate însemna. Unii dintre voi puteți semna parteneriate pentru o nouă afacere sau chiar pentru un serviciu nou, pentru că vorbim de relații, sub lupa relațiilor stau și acestea de parteneriat. Iar unii dintre voi renunțați la speranța unei iluzii. Renunțați la o iluzie și în sfârșit vă ancorați în planul fizic-material, conștienți, da, de voi și de... Uitați că și aici avem adevărul și asul de spade vorbește tot despre adevăr. Conștienți de situație, acceptați această situație exact așa cum este ea în viața voastră acum și treceți la următorul pas și la următorul nivel către o nouă materializare mai bună, mai clară, mai sinceră și mai stabilă în viața voastră. Unii dintre voi încep o perioadă de flirt
de seducție, de tatonare, de discuție cu cineva nou, cu potențial măreț, care are stofă de relație, de partener stabil. Iar unii dintre voi, doamnele, merg la doctor, posibil pentru ceva ecografii, morfologii sau cum mai sunt în sarcină. Pajul de spade, iată se repetă cartea. Vin vești către voi în legătură cu relația în care până acum v-ați simțit sufocați sau simțeați că e așa o tărăgănare, un nonsens, o ceva care nu se poate denumi. Și aici avem 10 de monede. Da. Asul de monede și 10 de monede. Sunt momentele acelea sincronizate perfect în viață, când suntem omul potrivit la locul potrivit sau când ni se dă un șut în fund pentru ca noi, chiar și din starea de durere și de nefericire, să facem un pas înainte, pentru că în fața noastră se află ceva mai bun, dar noi nu avem claritatea aici cu 10 de spade să vedem acest lucru. Săptămâna aceasta puteți începe discuții, flirt, jovial, glumeț, detașat, dezvolt cu cineva care să vă ducă către o relație stabilă. Iar pentru cei care sunteți într-o relație, veți descoperi în partenerul vostru disponibilitatea de a vă fi alături, implicare, asumare de responsabilități și așa mai departe. În carieră, bani sau financiar vorbind, sau la serviciu sau în afacere, avem așa asul de bâte, steaua și cavalerul de cupe. Aici unii dintre voi vor primi o promovare, în primul rând o promovare, da? Le luăm separat. O promovare pentru o poziție pe care vă doreați extraordinar de mult și această informație se aplică celor care lucrează din suflet, da? Cărora le place meseria sau linia profesională pe care sunt. Vi se dă putere. Veți avea o idee nouă, fantastică, care duce către extindere. Unii dintre voi vă veți găsi un nou serviciu, din nou, care să aibă legătură cu sufletul, să vă împlinească și emoțional, dar și să simțiți că este genul acela de serviciu unde pui suflet și simți că nu faci umbră pământului degeaba, că aportul tău acolo este ceva ce ajută și susține, că nu ești doar un om acolo, așa, la întâmplare. Unii dintre voi veți aplica poate pentru un credit și îl veți obține. Unii dintre voi începeți ceva, o afacere sau puteți să faceți ceva bănuți din sfera aceasta, fie activați în zona băuturilor de orice nivel, fie leacuri din acestea, fie în sfera de înfrumusețare, fie în zona de chestii alternative, uleiuri esențiale și așa mai departe. Foarte interesant. Dar ceva ce v-ați dori voi din sufletul vostru, săptămâna aceasta se arată către voi. Vi se îndeplinește o dorință, sunteți în locul potrivit și aici. Pajul de bâte. Cred că unii dintre voi vor avea de trecut niște mici teste.
vă va fi ușor testată răbdarea sau v-a fost ușor testată răbdarea pentru ca acum să primiți către viitor și să ajungeți să vă simțiți împliniți. Unii dintre voi inclusiv vă veți putea găsi un partener în relație aici, să vă atragă foarte mult un coleg, o colegă, după care să vi se aprindă călcâiele. Ce avem aici? 3 de spade. Da, ați așteptat foarte mult după această nouă oportunitate și vedeți că aceste două cărți îmi spun că vă este teamă că nu veți reuși. Dacă voi emiteți foarte mult din vibrația aceasta a temerii, vă puteți încurca șansa de reușită aici. Îndepărtați frecvența aceasta joasă și aveți încredere în voi. Potențial major aici cu asul de bâte și cu steaua. Pentru că, uite, avem 3 de cupe, care înseamnă bucurie. Bucurie de suflet. În plan profesional, în plan material, la nivel de bani, săptămâna aceasta reușiți să faceți lucrurile pe care vi le doriți și vă veți simți bucuroși, împăcați, liniștiți. Energia e așa, cumva ușoară, dacă nu o încurcați. Și aici mai avem 8-ul de cupe. Părăsiți o situație care v-a defavorizat teribil de tare până acum. Dacă aveați probleme cu banii, veți găsi o soluție, da? Găsiți o modalitate prin care să rezolvați ceea ce aveați de rezolvat. Dacă nu ați fost promovați și ați tot fost amânați, din nou, se ivește o ocazie, conjunctura sau primiți un mesaj așa subit de nicăieri că aveți șanse să urcați o treaptă. Iar dacă nu aveați încă un serviciu, aplicați cu încredere. Asul de cupe, cu încredere. Ce faceți voi aici are legătură foarte mult cu sufletul vostru și mai mult decât atât puteți să cunoașteți pe cineva de care să vă îndrăgostiți așa cu toată forța voastră la locul de muncă sau în ceea ce are legătură cu serviciu, cu banii sau dacă aveți vreo nevoie, da, de sprijin material, cu încredere și fără rușine, apelați la persoana voastră iubită pentru că veți primi sprijin. Pe sfera de sănătate avem diavolul și starea emoțională și așa mai departe, justiția și regele de cupe. În primul rând văd aici ceva probleme cu alcoolul. Unii dintre voi au apelat la alcool sau pur și simplu un pahar după masă. Vinul și berea sunt chiar considerate alimente, dar aveți grijă că nu vă face bine și trebuie să fie moderație. Alții dintre voi, regim alimentar. Mâncați mai puțin și mai des. Alții dintre voi, ceva probleme, sensibilitate la dantură. Atenție la cât de reci, fierbinți sunt alimentele pe care le mâncați. Alții dintre voi aveți grijă cum mergeți și pe unde pășiți. Să nu vă împiedicați, să nu vă scrântiți vreun picior. Văd că cineva are ceva gleznă luxată sau aveți grijă, da? Pe unde puneți piciorul și pe unde vă uitați. La nivel emoțional ați rămas atașați într-o situație, atașați de un om, atașați de o situație care vă defavorizează temeinic. Este exces, adică vă dezechilibrează câmpul electromagnetic și vă puteți îmbolnăvi. Unii dintre voi sunteți chiar într-un loc ușor obsesiv. Încercați să echilibrați situația.
Unii dintre voi s-ar putea să se trateze pentru mici răceli. Iar unii dintre voi, atenție un pic la colesterol și la digestie. Vedeți că, nu știu fiecare ce mănâncă, dar ceea ce mâncați consumă foarte mult energie din corpul vostru. Corpul vostru depune foarte mult efort pentru digestie. Evitați semi-preparatele și fast food-ul, lucrurile de gata, da? Cum e aici, omul ăsta servit. Mi-au ceva repede, așa să fac. Diavolul, da? Nu e bine. Luna. Nu este bine. Unii dintre voi, clar, la nivel de sănătate, da, au un conflict major de natură emoțională, de obsesie. Renunțați la... De-aia și ieșit aici, justiția. Renunțați la sfera asta puternică de atașament pe care o aveți aici, pentru că vă veți îmbolnăvi. Va fi prea mult, prea mult, prea mult și picați în depresie. Să știți că balanța, justiția este element de aer. Va fi ceață în mintea voastră, nu veți gândi logic și picați în tenebre, în întuneric. Nebunul. Puteți să vă regenerați și puteți să vă vindecați. Starea voastră emoțională ține, dragilor, chiar doar de voi și veți reuși să vă puneți pe picioare. Este important, în primul rând, să vă dați seama și să acceptați acest lucru. Când avem o problemă, primul pas către vindecare este acceptarea, să ieșim din negare. Și mi-am mai făcut cu ochiul asta. Justiția, ia uite, se repetă cartea Justiția. Este o săptămână în care trebuie să rămâneți în echilibru și să evitați orice tip de comportament obsesiv, adică exagerare într-o anume direcție. Fie că sunt gurmand, temperați-vă un pic poftele, să știți că noi nu avem pofte. Nu, corpul nu are pofte, corpul are nevoie doar de nutrienți. Ce zicem noi că este poftă, este cu totul și cu totul altceva acolo. Este o nevoie a creierului de a elibera hormonii fericirii, dopamină, serotonină și așa mai departe. Și prin mâncare mâncăm compulsiv. Nu este poftă, este un mâncat compulsiv care vine și pansează o nevoie emoțională. Noi putem să trăim fără mâncare, nu știu cât, o săptămână. Deci nu este o poftă, este un pansament, de un mic sabotaj pe care ni-l facem corpului, nouă înșine. Și mai mult decât atât, recomandarea este săptămâna aceasta nu alcool. Pare rău, asta văd, asta spun, știți că sunt sinceră și nu am de ce să coafez aici situația. Bun, să vă spun semnele. Aici avem un taur. Avem toate elementele, toate semnele de aer. Gem în balanță și vărsător. Avem toate semnele de pământ, Capricorn, Fecioară și Taur. Foarte multă energie de pământ și de taur, de pământ și de aer. Asta înseamnă în felul următor. Cu gândul, da, ce gândesc devine realitate, palpabil. Asta înseamnă săptămâna aceasta pentru voi. La nivel de carieră, bani, finanțe, proiecte și așa mai departe, avem toate semnele de foc. Avem vărsătorul, avem racul, avem racul predominant, dar avem și scorpionul și peștii. Da, avem scorpionul. Avem balanța și toate semnele de foc. Berbec, săgetător, leu. Iar la sănătate avem peștii, capricornul, balanța, peștii, scorpionul
Și cam atât. Aici aria e mai restrânsă. Evident, pot fi oricare dintre semnele de apă, dar predispoziția este către Scorpion aici. Bun. Mai iau un charm, un talisman. 1, 2, 3. În relație apare păunul. Da. Păunul înseamnă frumusețea nevăzută. Poate în sfârșit alături de omul în care sunteți în relație sau care aveți o conexiune, o legătură, flirtați acolo, vreun interes în această direcție, veți vedea în sfârșit și ceva frumos în povestea asta. Situația se îmbunătățește, se înfrumusețează. La nivel de carieră, plan financiar și așa mai departe, cifra 3 este importantă. Oricum, cifra 3 va fi importantă pentru voi, așa am simțit să spun și așa am spus și uite că se confirmă. 3 ore, ora 3, 3 zile. Vedeți ce și cum rezonați, data de 3, cifra 3 sau luna martie, iar la sănătate 5. Aici vorbim la bani despre a materializa din eter, atenție la puterea gândului vostru, pentru că sufletul își dorește, la nivel de bani, carieră, proiecte, job, serviciu, sufletul este aici șeful, nu încurcați cu gândul, cu frică și cu spaimă, pentru că în eter lucrează sufletul, da? Iar la nivel de sănătate avem cifra 5. Este nevoie să facem niște schimbări conștiente în comportamentul nostru de până acum pentru a putea avea un viitor mai bun și mai sănătos. 5 este cifra schimbării, evident ora 5, 5 zile, data de 5 și așa mai departe, cum rezonați. Și o carte ca sfat așa pentru întreaga energie a săptămânii. Sărutări. Iubire necondiționată, să dăm și să primim afecțiune și să ne îndrăgostim. Iată că săptămâna aceasta este importantă iubirea și iubirea necondiționată. Și aș porni de la iubirea necondiționată în inteligența supremă și în creația măreață din care facem parte, că lucrurile se așează întotdeauna cum ne este nouă cel mai potrivit și că întotdeauna avem o soluție să ieșim din orice fel de provocare am avea. După care, la nivel de relație, v-am spus că situația se îmbunătățește, dacă până acum ați dat cumva ceva se întâmplă în favoarea voastră. La nivel de carieră, din nou, sufletul e șeful, doar am spus mai devreme, lucrurile se îmbunătățesc, este nevoie de pasiune, ceva din suflet se materializează, iar aici, la nivel de sănătate și de stare emoțională, să aveți mai multă grijă de voi, să aveți un pic grijă, da, la a rămâne într-un obicei sănătos și într-o frecvență iubirii, căci aici este o frecvență a obsesiei și a atașamentului. Și mi s-a stins o lampă, evident, abia astăzi este Mercur din retrogradare. Este aici la sănătate, da? Este ceva ce vă trage în jos. Gândul sau ce faceți voi aici este ceva ce vă face rău, dar n-aș spune rău ca să sune așa. Aș spune că este ceva ce faceți care vă împiedică să vă simțiți bine. Cam atât, dragilor. Urmează și etalarea zilnică și vă mulțumesc din nou, să fiți bine, sănătoși și armonioși. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!